Amin, lăudat să fie Domnul! Bine ați venit la închinare în casa Domnului, Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Și înainte de a ne reașeza, aș vrea să rostim o binecuvântare celui din dreapta, celui din stânga. Binecuvântați-vă cu numele Domnului și Domnul să fie lăudat pentru toate. Ați terminat cu binecuvântările, ne reașezăm. Mulțumim bunului Dumnezeu că ne-a dat harul să fim împreună în această dimineață. E un har să fim în prezența lui Dumnezeu, e o binecuvântare. Dumnezeu ne-a dat sănătate, Dumnezeu ne-a protejat. Unii au venit de departe, alții mai de aproape. Dar în această dimineață suntem aici, lăudat să fie Domnul. Nu e meritul nostru, e îndurarea și bunătatea lui Dumnezeu. De asemenea, în această dimineață, în mijlocul bisericii Logos, avem binecuvântări de copii. Avem cel puțin 6 copii pentru care am fost anunțați și, bineînțeles, atunci când avem binecuvântări de copii și familiile se strâng împreună. De aceea spunem un bun venit în această dimineață. Începem cu fetițele care s-au născut în familiile din Biserica Logos. Spunem un bun venit familiei Ilioni, fratele lui Flavius și sorei Gabriela, care aduc pe cel de-al doilea copilaș, o fetiță cu numere Teres, și ne rugăm ca Domnul să o binecuvinteze. Apoi spunem un bun venit familiei Poloboc, fratelui Beni, sora Gianina, care aduc în casa Domnului pe primul născut, o fetiță cu numele Lorena. Dumnezeu să-i binecuvinteze. De asemenea, spunem un bun venit familiei Recalo, Ioan și Rebecca, care aduc la binecuvântare în această dimineață pe micuța Beatrice Rebecca. Dumnezeu să-i binecuvinteze. Și acum începem cu băieții. Un bun venit spunem familiei Căuneac, fratelui Ciprian și sorei Lorena, care aduc pe micuțul, pe primul lor născut, pe micuțul Kevin, înaintea Domnului. Domnul să-i binecuvinteze. Spunem un bun venit familiei Crețu, fratelui Lucian, sorei Mihaela, care aduc în casa Domnului la binecuvântare pe micuțul David. Dumnezeu să-i binecuvinteze. De asemenea, familia Avram, Andrei și Rebecca aduc înaintea Domnului la binecuvântare pe Ionas Petru. Dumnezeu să-i binecuvinteze. Și împreună cu aceste familii sunt rudeniile lor. Cel puțin știu despre 2 bunici. Familia Poloboc, bine ați venit la această sărbătoare, Domnul să vă binecuvinteze. Familia Recala din Italia, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Dacă mai sunt bunici, familia Căuneac, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Mai este cineva bunic aici care are micuț la binecuvântare, nepot? Nu mai este. Domnul să vă binecuvinteze pe toți. Haideți să continuăm sărbătoarea aceasta, bucuria aceasta a familiilor, a Bisericii Domnului și să ne bucurăm de ceea ce Domnul vrea să ne dea în această zi, de ceea ce Domnul vrea să ne transmită în această zi. Să stăm în prezența lui Dumnezeu și să rugăm pe Domnul să ne vorbească. Amin? Și când vom pleca de aici, cred din toată inima că vom pleca mai buni sau cel puțin cu dorințe mai bune în inima noastră de a ne apropia de Domnul. Domnul să ne ajute. Amin. Acum aș vrea să cântăm spre slava lui Dumnezeu. După cântarea aceasta în comun, surorile Hrițcu vor lăuda pe Domnul cu o cântare, apoi corul bisericii va intona un imn spre slava lui Dumnezeu, după corul bisericii, familia Pop, fratele Cornel și sora Alexandra vor lăuda pe Domnul cu o cântare. Domnul să-i binecuvinteze. Și după aceste puncte,
Îl invit pe fratele Poloboc, care este și diacon, slujitor al Domnului, să vină în față, să ne motiveze, să ne dea un gând, un salut, ceea ce Domnul i-a pus pe inimă pentru noi. Dumnezeu să-l binecuvinteze. Amin. Nu vreau să trăiesc în al lor, căci viața mi-a spus că e greu să stau separat de Hristos și altfel nu vreau să trăiesc. Nu vreau să trăiesc în al lor, căci viața mi-a spus că e greu să stau separat de Hristos și altfel nu vreau să trăiesc. Doamne, viața fără Tine n-are sens, să mă ai, să Te am, îmi doresc. Dacă ar fi să trăiesc încă un veac, mi-aș lăsa sufletul în mâna Ta. Doamne, viața fără Tine n-are sens, să mă ai, să Te am, îmi doresc. Dacă ar fi să trăiesc încă un veac, mi-aș lăsa sufletul în mâna Ta. Eu știu că Tu ești Hristos, sunt astăzi liber prin Tine. Comori mi-aș avea pe pământ, n-aș fi fericit fără Tine. Eu știu că Tu ești Hristos, sunt astăzi liber prin Tine. Comori mi-aș avea pe pământ, n-aș fi fericit fără Tine. Doamne, viața fără Tine n-are sens, să mă ai, să Te am, îmi doresc. Dacă ar fi să trăiesc încă un veac, mi-aș lăsa sufletul în mâna Ta. Doamne, viața fără Tine n-are sens, să mă ai, să Te am, îmi doresc. Dacă ar fi să trăiesc încă un veac, mi-aș lăsa sufletul în mâna Ta. Doamne, viața fără Tine n-are sens, să mă ai, să Te am, îmi doresc. Dacă ar fi să trăiesc încă un veac, mi-aș lăsa sufletul în mâna Ta. Mi-aș lăsa sufletul în mâna Ta. Mi-aș lăsa sufletul în mâna Ta. Pe ale voastre brațe sfinte, mamelor ce aveți copii, aduceți-i azi la Iisus, El să le dea bucurii. Viața lor în lume, El să o încunune, cu a lui harul sfinte ca mereu. În orice încercare și împrejurare,
viața lor în lume, El să o încunune, cu a lui harul sfinte ca mereu. În orice încercare și împrejurare, să nădăjduiască în Dumnezeu. Sfântă fie-vă credința, când cu ei vă apropiați, semnul binecuvântării de la El să căpătați. Pentru fiii voștri, cei chemați pe nume, cei ca roade Domnul vi-a dat, mulțumiți din inim că în această lume Dumnezeu v-a binecuvântat. Pentru fiii voștri, cei chemați pe nume, cei ca roade Domnul vi-a dat, mulțumiți din inim că în această lume Dumnezeu v-a binecuvântat. Voi purtați nume mărețe, mame, toți vă zic în glas, însă nu uitați pe Domnul, să-L chemați la orice pas. Cel mai scump pe lumei, numele de mamă, chipul ei plăpând când îl privim, ne amintim de Iisus, ce înspre El ne cheamă, să ne dea din harul Lui divin. Cel mai scump pe lumei, numele de mamă, chipul ei plăpând când îl privim, ne amintim de Iisus, ce înspre El ne cheamă, să ne dea din harul Lui divin. Viața lor în lume, El să o încunune, cu a lui harul sfinte ca mereu. În orice încercare și împrejurare, să nădăjduiască în Dumnezeu.
Sunt ca un copil, stingher și umil, ce se încrede în Tatăl Său deplin. Cu ochii senin privesc fața Lui, mă umple de plin în dragostea Lui. Așa mă încred în Tine, Iisus. Tu ții în mâna stare viața mea. Pornesc la drum și ești cu mine, simt cum mâna Ta mă poartă în zbor spre cerul larg deschis. Mereu Tu mă ții, îmi dai bucurii, cu Tine înaintez pe-al vieții drum. Pășesc prin pustii, mă lupt zi de zi, și fără Tine, Doamne, unde aș fi? Așa mă încred în Tine, Iisus. Tu ții în mâna stare viața mea. Pornesc la drum și ești cu mine, simt cum mâna Ta mă poartă în zbor spre cerul larg deschis. Sunt ca un copil, stingher și umil, ce se încrede în Tatăl Său deplin. Aș vrea mai întâi de toate ca Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți cei care ați ales în ziua de astăzi să fiți aici prezent la închinare și apoi cu ocazia acestei, să zic așa, sărbători deosebite în care Dumnezeu a hotărât lucrul acesta. Vedeți, în momentul în care sunt evenimente mai deosebite, atunci facem tot posibilul să fim părtași și noi la aceste bucurii. De aceea zic Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți, și pe cei care sunteți mai de aproape și pe cei care am venit mai de departe. Mulțumim lui Dumnezeu că ne-a păzit călătorie, ne-a ajutat să putem ajunge cu bine, să fim părtași la această bucurie. Vă mărturisesc sincer căci la noi acolo în zonă avem mai mult parte de înmormântări, dar mă bucur că aici la dumneavoastră aveți parte mai mult de binecuvântări. Pentru că, vă mărturisesc sincer, și din familie de la noi, mai mulți sunt plecați afară decât în România. Astea-s vremurile, mulțumim lui Dumnezeu pentru aceste lucruri. Aș vrea să vă aduc salutul bisericii noastre de acolo de unde venim, de la Evrei, de la capitolul 13, cu versetul 20 și 21, unde cuvântul lui Dumnezeu spune atât de frumos ceea ce Dumnezeu a făcut în dreptul ființelor noastre și de aceea Dumnezeu să fie lăudat. Deci la Evrei, capitolul 13, versetul 20 și 21. Dumnezeul păcii, care prin sângele legământului celui veșnic
a sculat din morți pe Domnul nostru Iisus Hristos, marele păstor al oilor, să vă facă desăvârșiți în lor ce lucru bun, ca să faceți voia Lui și să lucreze în noi ce este plăcut prin Iisus Hristos. A Lui să fie slava în vecii vecilor. Amin. Iar din partea mea și a familiei mele, aș vrea să vă citesc tot de la Evrei, de la capitolul 10, cu versetul 35, unde spune așa: să nu vă părăsiți, dar încrederea voastră, pe care o așteaptă o mare răsplătire, căci aveți nevoie. Tu n-ar trebui să te porți așa? Tu n-ar trebui să iei parte la lucrurile neroditoare ale întunericului? Și am auzit de multe ori atâtea mărturii în care copiii lui Dumnezeu au dat exemplu că sunt crescuți în familii sănătoase și prin aceasta Dumnezeu a hotărât să mai aducă și pe alții la mântuire. Auzeam mărturia unui frate slujitor în care spunea: 2 tinere în clasele gimnaziale până în clasa 8-a, spunea că într-o pauză, între ore, s-au retras într-un colț acolo în clasă și au început să cânte cântarea Încă mai este loc la cruce, și cred că o știți. Și s-a apropiat una din colegele ei și a întrebat: dar tu de unde știi? Sau voi de unde știți cântarea aceasta? Păi de la noi e la biserică. Aș putea și eu să vin să văd cum e la voi la biserică? Și eu zis: dar cum să nu? Și-a venit fata odată și a fost cercetată și a mai venit odată. Și după aia au zis părinților: eu vreau să mă pocăiesc. Apoi părinții, când au auzit, au rămas și ei mirați și au zis: dar ce e acolo? Veniți și vedeți. Și în momentul în care au venit, Duhul lui Dumnezeu i-a cercetat și părinții și au venit și ei la mântuire. Și am stat și m-am gândit: vedeți, nu numai noi cei care suntem predicatori, suntem evangeliști, suntem oameni maturi, Dumnezeu poate lucra și prin copii, în momentul în care sunt crescuți în învățătura și mustrarea Domnului. Și am stat și m-am gândit: ce har deosebit pentru copiii noștri în momentul în care, așa cum spune cuvântul, rugăciunea părinților, binecuvântarea lui Dumnezeu este peste ei, îi apără, îi protejează și zic: Dumnezeu să ne ajute să rămânem în ceea ce e scris. Apoi, într-un alt cuvânt aici, în Genesa, mai apare aici o noțiune în care, în momentul în care Iacov a fost plecat din casa părintească din pricina la ceea ce s-a întâmplat, a venit vremea când, știți, a fost căsătorit, a avut copii, a avut avuții, s-a gândit să se întoarcă înapoi la casa părintească și în momentul în care a trimis niște solii la fratele său Esau, pentru că fratele lui, știți că a fost tare supărat și mânios pe el, și el acum a trimis înainte niște slujitori să-l întrebe, să-i dea de veste că vine. O venit Esau înaintea lui și apoi i-a spus: hai că merg împreună cu tine. Și atunci Iacov a spus: nu, Domnul meu să meargă înainte. Și aici apare expresia: eu voi veni încet pe urmă, la pas cu turma care va merge înaintea ta și la pas cu copiii mei. Eu am stat și m-am gândit: cât îs mici, ei merg la pas cu noi. Vedeți, acum a venit vremea când ei au ajuns mari și ar trebui noi să mergem la pas cu ei, în ceea ce privește viața aceasta modernă. Că vedeți, noi nu mai suntem atât de capabili să învățăm atâta tehnologie, sunt atâtea lucruri în care ne depășesc pe noi. Noi n-am prins era aceasta. Vedeți, ei sunt atât de deprinși cu aceste lucruri, sunt atât de, să zic așa, impresionați de aceste lucruri. Noi trebuia să învățăm mult. Acum nu trebuie să înveți mult. Poți să accesezi orice, găsești orice informație, găsești orice ai nevoie găsești în privința aceasta. Toate lucrurile sunt la îndemâna noastră. Și am stat și m-am gândit: e greu să mai mergem noi la pas cu ei, dar bine ar fi dacă ar merge ei la pas cu noi în ceea ce privește mântuirea. Pentru că aici e foarte greu. Și în privința aceasta aș vrea ca Dumnezeu să ne ajute pe noi, toți, ca părinți, fie că suntem tați, că suntem mame, prin exemplu personal să putem fi o mărturie vie în ceea ce privește educarea lor și creșterea lor. Că niciodată nu vei putea spune la copilul tău: hai că e timpul de rugăciune, mergi la rugăciune, și tu să-ți găsești alte preocupări. Nu? E ceva logic. Păi copilul va spune: dar pe mine mă trimiți la biserică sau la timpul de rugăciune și tu ai alte preocupări?
Vedeți, Dumnezeu să fie acela care să ne ajute prin ceea ce, așa cum se amintea, ordinea priorităților din viața noastră în ceea ce privește mai întâi împărăția și spune că lucrurile celelalte necesare Dumnezeu se va îngriji și ne va purta de grijă, să rămânem încredințați că Dumnezeu niciodată nu și-o călca făgăduințele. De aceea zic numele Lui să fie binecuvântat. Și apoi aș vrea să spun că în ceea ce privește cuvântul lui Dumnezeu, arată destul de clar căci este o răsplătire și pentru mame. Poate voi veți spune, dar noi nu ajungem la avon, noi nu predicăm Evanghelia, noi nu facem o slujbă deosebită. Să știți că slujba de mamă e cea mai prețuită înaintea lui Dumnezeu. Nici cariera, nici funcția, orice ar fi în viața aceasta, cea mai mare răsplătire, Dumnezeu o dă mamelor. Cele care s-au trudit, cele care s-au ostenit, cele care au căutat, ca și copiilor, să poată ajunge împreună cu noi în împărăția lui Dumnezeu. De aceea zic Dumnezeu să binecuvinteze toate mamele, toți părinții și în privința aceasta zic dacă Dumnezeu nu va mai hotărî să ne vedem aici pe pământ, să ne vedem în împărăția Lui. Amin. Amin, mulțumim Domnului și fratelui pentru cuvântul care ni l-a adus, fie să-l punem la inimă. Amin. Îmi place întotdeauna să strâng cât mai mult cuvânt, pentru că avem nevoie de cât mai mult cuvânt în viața noastră, în lăuntrul nostru, să putem apoi să mergem înainte. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Doar câteva anunțuri, vreau să fac și apoi să continuăm slujba din această dimineață. După masă vreau să vă anunț că avem colecta pentru misiune. Nu uitați să fim pregătiți pentru că se apropie plecarea în misiune în luna august. Domnul să binecuvinteze dătătorul voios. Apoi, încă un anunț, duminica viitoare, să nu uitați, avem botez în apă. Biserica Domnului are această sărbătoare. Ne vom bucura cu candidații de botez, cu familiile lor și ne rugăm încă de pe acum ca Domnul să lase binecuvântare peste noi. Nu uitați să purtați în rugăciune slujitorii Domnului, cei care se botează, toată lucrarea ca Domnul să lase har peste noi. Amin. Acum vom mai asculta câteva puncte și apoi avem în mijlocul nostru un frate slujitor de la Viena, unul de la Elim, fratele Mărginean, care este rudenie cu familia Crețu. După ce vom asculta două poezii și o cântare, îl invit în față să ne aducă un salut, ceea ce Domnul i-a pus pe inimă mai scurt astăzi. Dumnezeu să-l binecuvinteze. În cele ce urmează ascultăm pe Denise Hrițcu, care are o poezie spre slava Domnului, apoi surorile Căuneac vor lăuda pe Domnul cu o cântare, în urmă sora Mihaela Brumă va recita o poezie spre slava Domnului și apoi îl invit pe fratele Mărginean să vină să ne aducă un salut și un gând pentru noi. Amin. Azi la noi în adunare au venit părinții iar, cu copii iubiți în brațe să-i aducă la altar. De-i întreb cu ce dorință, toți răspund la întrebare. Vrem ca Domnul să reverse multă binecuvântare. Să chemăm cu toți acum numele Lui Sfânt puternic, Domnul cel viteaz în lupte, cel slăvit, cel sfânt, cel vrednic. El din cerul să rostească binecuvântare mare, ca acești copii să crească pentru El în adunare. Numele lor a să fie scrise în cartea Lui de sus, ca viața să o trăiască împreună cu Isus. Domnul Sfânt să-i păzească și de foc și de cădere, El ce ține tot pământul prin cuvânt și prin putere.
La copii să le dea Domnul ocrotire și îndurare, să le lumineze viața cu lumina sa cea mare. Astfel numele lor fie peste cei din Israel, peste toți copiii voștri, peste cei iubiți de El. La părinți să le dea Domnul multă pace, sănătate. El ce poartă azi de grijă va conduce cu dreptate. Căci nu vezi neprihănitul de mâncare să dorească și copiii lui în drumuri n-or ajunge să cerșească. Căci avem în cerul sprijin, Domnul nostru e un turnare, El ne este adăpostul, El e stâncă de scăpare. Și apoi prin rugăciune cerul întreg ni se desface, doar să fim cum ne vrea Domnul, cu sfințire și cu pace. Și când vine apoi strigarea, iată mirele veniți, și părinții și copiii, toți să fie pregătiți. Amin. Ce e un copil ce-ți poate aduce un zâmbet? Ce e un glas duios sau plâns cu suspin? Când îl privești, lumină îndată ți-aduce. Te-ai întrebat vreodată ce e un copil? Un copil e o speranță în casa ta, e un glas ce poate da laude lui Dumnezeu. E un dar de mare preț din partea sa, e o moștenire, nu uita, și o răsplată pe pământ. Copil e o săgeată în mâna ta, de ești războinic vei putea lumii întregi să cucerești. E ferice de oricine și umple tolba cu săgeți, căci de rușine niciodată nu va fi dat. Copil ce sprijin îți poate aduce, vezi cerul în el și slava lui Dumnezeu. Zâmbetul său printre stele te conduce. Te-ai întrebat vreodată ce e un copil? Copil e o speranță în casa ta, e un glas ce poate da laude lui Dumnezeu. El e un dar de mare preț din partea sa, e o moștenire, nu uita, și o răsplată pe pământ. Războinic vei putea lumii întregi să cucerești. E ferice de oricine-și umple tolba cu săgeți, căci de rușine niciodată nu va fi dat. Un copil e o săgeată în mâna ta, de ești războinic vei putea lumii întregi să cucerești.
fugeți, căci de rușine niciodată nu va fi dat. Psalm. Mă cercetezi Tu însuți, Dumnezeu, și-mi știi umblarea zilnică mereu. De stau, de umblu, de citesc sau cânt, de vreau să spun cuvinte în vers sau gând, Tu le cunoști sub forma lor de gând. Tu mă înconjori din față, din apoi, de sus, de jos, din slavă, din noroi. Și nu înțeleg cum zilnic mă veghezi. Neîncetat mă binecuvintezi. Ah, unde aș fugi de fața Ta? De duhuți, unde m-aș îndepărta? De m-aș sui în cer, acolo ești, în mijlocul oștirilor cerești. Sălașul morții nu ți-a ascuns, căci ochiul Tău și acolo a pătruns. De m-aș urca pe aripi de zori, să zbor până la țărmul mării în zbor, și acolo mâna Ta mă va păzi și dreapta Ta de rău mă va călăuzi. De-aș spune, iată, în noapte mă ascund, în întunericul cel mai profund. Pe dată întunericul e șters. Nu-i pentru Tine noapte în univers, ci noaptea strălucește ca o zi și întunericul e miază zi. Cu invizibil fir Tu m-ai țesut, într-un adânc de nimeni a știut. Ființa mea când încă n-avea chip, mai mică decât bobul de nisip, Tu mă vedeai în miezul cel secret, cum mă coceam acolo încet, încet. Tu îmi vedeai întregul meu contur și trupul îmi ieși fără cusur, cu mădulare, degete, rânghi, cu umeri, unghii, inimă, genunchi. Și dacă atâta osteneală îți dai să faci un trup, Jehova Adonai, cât pentru om te-ai ostenit, de l-ai trimis să moară răstignit pe Fiul Tău din Tine însuși rupt, pe om iubindu-L astfel neîntrerupt. Te laud că sunt om și că gândesc, că singur nu sunt golul pământesc, că am un Tată și un Mântuitor, ce mă iubește atât de iubitor. Cu Tine ochii închid să mă odihnesc și tot cu Tine sunt când mă trezesc. Mă cercetează, Doamne Dumnezeu, cunoaște-mi inima și gândul meu. Vezi dacă nu m-am rătăcit de acum și du-mă Tu pe-al mântuirii drum. În mâna Ta, o Doamne Dumnezeu, și trupul mi-l predau și Duhul meu. Amin. Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe fiecare. Mă aduc aminte că prima dată în această adunare, casă de rugăciune, am fost tot cu scopul unui nașteri proaspete. Eram cu grupul de tineret din vremea aceea la deschiderea Bisericii Logos aici și mărturiseam eu și alți tineri o mărturie la nașterea mea din nou și Dumnezeu să nască cât mai mulți oameni din nou. Uitați că cu scopul acestei nașteri, binecuvântări de copilași micuți, Dumnezeu, nu numai familiilor care sunt astăzi în casa lui Dumnezeu,
le vorbește din cuvântul Său, ne vorbește și nouă și ne aduce și nouă aminte cât de important este lucrurile care auzim și astăzi. Și voi citi din Psalmul 127, din primele 3 versete, și aceasta să fie pentru familiile care au venit cu micuții la binecuvântare și pentru cei care sunt cu mai mulți copii și mai fost la binecuvântare. Psalmul 127, primele 3 versete. Dacă nu zidește Domnul o casă, degeaba lucrează cei ce o zidesc. Dacă nu păzește Domnul o cetate, degeaba veghează cel ce o păzește. Degeaba vă sculați de dimineață și vă culcați târziu, ca să mâncați o pâine câștigată cu durere, căci prea iubiților Lui El le dă pâinea ca în somn. Amin. Amin. Binecuvântat și lăudat să fie Dumnezeu că cuvântul Dumnezeu ne spune că celor care sunt credincioși, celor care sunt prea iubiți ai lui Dumnezeu, Dumnezeu le poartă de grijă. Spunea fratele anterior că nu este self-sufficiently, adică nu este de la sine înțeles că avem această posibilitate ca astăzi să fim în casa lui Dumnezeu. Este harul și protecția lui Dumnezeu. Și dacă astăzi ești în casa lui Dumnezeu și ai ajuns cu bine aici, este că Dumnezeu te-a protejat și te-a adus până aici. Mă aduc aminte de protestul pentru familiile care a fost ieri în Viena și se dă în vremea care trăim pentru familiile noastre și familiile societății o luptă enormă, o luptă foarte puternică. Dar Biserica lui Dumnezeu, familiile credincioase sunt chemate ca să rămână credincioase, ca să rămână sub protecția lui Dumnezeu. Și cum putem să rezistăm aceste atacuri care se dau în familie, aceste influențe care vin din afară, care vin în societatea în care Dumnezeu te-a așezat ca să trăim, să fim lumină și sare. Și citesc din Proverbe, capitolul 3, câteva versete, care este foarte important pentru mine și casa mea și pentru tine și casa ta. Spune aici Proverbe 3:5. Încrede-te în Domnul, sau cu alte cuvinte, încredințați-vă în Domnul din toată inima voastră, din toată inima ta și nu te bizui pe înțelepciunea ta. Recunoaște-L în toate căile tale și El îți va netezi cărările. Nu te socoti singur înțelept, teme-te de Domnul și abate-te de la rău. Aceasta va aduce sănătate trupului tău și răcorire oaselor tale. Amin. Pentru că vedem aici în Psalmul 127, noi ca și oameni ne străduim ca să ne facem casa frumoasă, fie acea fizică, fie acea familiară, fie acea spirituală. Vedem că și oameni din lume, dacă au depun un anumit efort și au un anumit cel, o să-l dobândească. Dacă familia creștină este chemată ca să clădească o altfel de casă și acea casă spirituală, ca să dăinuiască până în veșnicie, depinde singur de Dumnezeu și nu de înțelepciunea noastră, nu de efortul nostru omenesc și doar de harul lui Dumnezeu. De aceea, Biserica lui Dumnezeu, familiile credincioase sunt chemate ca să încreadă în continuare în brațele lui Dumnezeu. Copilașii care astăzi i-am adus înainte de Dumnezeu și care mai sunt în adunare, Dumnezeu ne cheamă ca să-i încredințăm în continuare în mâna lui Dumnezeu. Soții și soțiile care sunt în casa lui Dumnezeu, căsniciile voastre, familiile voastre, ca să rămână binecuvântate, Dumnezeu ne cheamă ca să ne încredem în continuare în brațul și mâna lui Dumnezeu. Pentru că și în Eclesiastul spune că funia împletită în 3 nu se rupe ușor. Tu soț, tu soție, împreună cu Dumnezeu și copiii tăi, împreună cu Dumnezeu, aceasta va binecuvânta și va ține familia ta sub protecția Domnului, împreună, în harmonie și spun că Dumnezeu să lasă în continuare peste Biserica Logos, peste fiecare familie care astăzi aveți în casa lui Dumnezeu și pentru Lucian, Mihaela și micuțul David și să lasă Dumnezeu protecția lui pentru că pe ei cunosc mai de aproape, Dumnezeu să lasă pacea lui și protecția lui în continuare în această casă de rugăciune.
Amin. Mulțumim, frate, Domnul să te binecuvinteze. Haideți să ne pregătim să lăudăm pe Domnul din toată inima și să facem și strângerea darurilor de bunăvoie, dar înainte de a lăuda pe Domnul vreau să vă reamintesc că avem în această zi alegeri sau votare în Casa Domnului, în Biserica Logos. Nu uitați, cei care n-ați fost să votați sus, frații vă așteaptă și la sfârșitul slujbei, nu știu exact până la ce oră vor fi acolo, dar grăbiți-vă la sfârșitul slujbei să votați. Cei care nu veți putea sau nu veți apuca, veți merge după masă, Domnul să vă binecuvinteze. Este vorba despre confirmarea în slujba de diacon a fratelui Bogdan Cuibus și promovarea în slujba de prezbiter a fratelui Remețan Vasile. Și vreau să vă reamintesc că cineva mi-a spus, frate, ce procentaj le trebuie? La confirmare, conform statutului, e nevoie de 50+1, iar la promovare este vorba despre 65%. Este un procentaj mare, la 65%. Cred că vom avea destui frați care au votat, pentru că biserica are 500 și ceva de membri, în jur de 512 membri. Mi-a spus fratele Avram că au dreptul de vot. Din 512 membri trebuie să avem 50+1 la vot. Și de acolo se face procentajul. Dumnezeu să ne binecuvinteze, să înțelegem că e nevoie și de această lucrare, să o facem. Dumnezeu să fie lăudat. Vă invit să ne ridicăm acum înaintea Domnului, cântăm spre slava lui Dumnezeu, facem strângerea darurilor de bunăvoie și după cântarea în comun ne rugăm Domnului ca Domnul să dăruiască un cuvânt fratelui păstor Marinel Ciocan, care va predica în această dimineață, Domnul să lase har și ungere de sus. Amin. Cântăm spre slava Domnului. Fără binecuvântarea ta, fericire n-are nimenea. Nu-i soare, nu-i lumină, fața de necaz e plină. Viața n-are niciun cer senin, sufletul de îngrijorări e plin. Inima se ofilește, după tine ea tânjește. O, Iisuse, binecuvântarea ta, revarsă-o din plin peste acești mici copii. O, Iisuse, dă-le Duhul tău cel sfânt, să se încreadă în tine cât voi trăi pe acest pământ. O, Iisuse, binecuvântarea ta, revarsă-o din plin peste acești mici copii. O, Iisuse, dă-le Duhul tău cel sfânt, să se încreadă în tine cât vor trăi pe acest pământ. Ai venit în lume și ne-ai spus că există o țară în cerul sus, unde vom trăi cu tine, fără lacrimi și suspine. Până atunci însă noi te rugăm să ne ajuți mereu să te urmăm, de la mic și până la mare, să primim a ta îndurare. O, Iisuse, binecuvântarea ta, revarsă-o din plin peste acești mici copii. O, Iisuse, dă-ne Duhul tău cel sfânt, să se încreadă în tine cât voi trăi pe acest pământ. O, Iisuse, binecuvântarea ta, revarsă-o din plin peste acești
câteva momente v-aș ruga să mai rămânem ridicați pe picioare, deschidem Biblia la prima carte, Cartea Genezei, capitolul 12 și voi citi primele 5 versete. Domnul zisese lui Avram: ieși din țara ta, din rudenia ta și din casa tatălui tău și vino în țara pe care ți-o voi arăta. Voi face din tine un neam mare și te voi binecuvânta. Îți voi face un nume mare și vei fi o binecuvântare. Voi binecuvânta pe cei ce te vor binecuvânta și voi blestema pe cei ce te vor blestema. Și toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine. Avram a plecat cum îi spusese Domnul și a plecat și Lot împreună cu el. Avram avea 75 de ani când a ieșit din Haran. Avram a luat pe Sarai, nevastă sa, și pe Lot, fiul fratelui său, împreună cu toate averile pe care le strânseseră și cu toate slujile pe care le câștigaseră în Haran. Au plecat în țara Canaan și au ajuns în țara Canaan. Amin. Vă invit să ocupați locurile. Chiar dacă mă repet, dar îmi place să o spun cu tărie și spun și în dimineața aceasta, că Dumnezeu, în numele căruia ne-am adunat astăzi, este un Dumnezeu al promisiunilor împlinite. Binecuvântat să fie numele Lui. De data aceasta am citit o promisiune pe care Dumnezeu îi o face lui Avram. Un om care a trăit cu mulți ani pe pământul acesta, un om care Dumnezeu privea cu plăcere spre el și îi face o promisiune și dacă ați fost atenți în versetul 2, se pare că este cea mai frumoasă promisiune pe care o primește Avram din partea lui Dumnezeu și implicit. Este cea mai frumoasă promisiune pe care poate să o primească un muritor din partea lui Dumnezeu. Și haideți să recitim și să ne mai uităm încă o dată la versetul 2. Voi face din tine un neam mare și te voi binecuvânta. Îți voi face un nume mare și vei fi o binecuvântare. Iubiților, toți credem că suntem creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Toți credem că pentru că Dumnezeu este Tatăl nostru, El știe cel mai bine de ce avem noi nevoie. De aceea, când se uită Dumnezeu spre om, spre mine și spre tine, El vede dorința inimii tale cu care ne naștem și pentru care tânjim. Care din locul acesta n-ar vrea, măcar într-o zi, să nu fie binecuvântat? Cred că cel mai folosit cuvânt în dimineața aceasta, am fost atent, a fost cuvântul acesta, binecuvântare. Mai ales că suntem la un serviciu de binecuvântare. Nu am numărat, nu cred că cineva, probabil doar înregistrarea ar putea să ne ajute, de câte ori s-a folosit cuvântul acesta frumos, binecuvântare. Au venit copii la binecuvântare, Dumnezeu să vă binecuvinteze, fiți binecuvântați de Domnul și zilnic folosim cuvântul acesta și bine ar fi în fiecare zi de dimineață să ne trezim cu dorința de a fi binecuvântați și să ne culcăm cu această dorință și să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru binecuvântare. Se uita Dumnezeu la Avram și vă spuneam că ce-i face una dintre cele mai frumoase sau cea mai frumoasă promisiune pe care poate să-i facă Dumnezeu unui om și anume și îi spune: te voi binecuvânta. Tânjim după a fi binecuvântați. În dimineața aceasta felicit și cu mare căldură și mă bucur pentru toate cele 6 familii tinere care ați venit la biserică nu doar poate și nu pe primul loc să ascultați o predică, să ascultați o cântare, și dorința acestor familii, dacă îi veți întreba, va fi aceasta: am venit ca Dumnezeu să ne binecuvinteze copilul. Și Dumnezeu să o facă și Dumnezeu o face, lăudat să fie numele Lui. Se uită Dumnezeu la rugăciunile noastre zilnice, la tânjirile noastre, la ceea ce ne place, pentru că un tată care își iubește copilul se uită la el și zice: mă, cam asta i-ar place, cam asta i-ar prinde bine, de aceasta are nevoie. Și avem dorința aceasta de a fi binecuvântați, pentru că până la urmă trebuie să o recunoaștem, suntem dependenți de binecuvântările lui Dumnezeu. Ce ne-ar face fără binecuvântările lui Dumnezeu? Și Dumnezeu se apropie de Avram și îi spune: te voi binecuvânta.
Avrame, și nu-i spune în versetul acesta exact despre bogățiile care le va da, pentru că ce ajunge Avram să fie și bogat. De el spune în felul următor: îți voi face un nume mare și vei fi o binecuvântare. Se uită Dumnezeu la Avram și îl responsabilizează mai departe. Ne plac binecuvântările. Și cuvântul lui Dumnezeu spune că copiii sunt o binecuvântare de la Dumnezeu. Lăudați să fie Dumnezeu că Dumnezeu dă astfel de binecuvântări. Dar Dumnezeu merge mai departe cu promisiunea aceasta în versetul acesta și nu se oprește în dreptul lui Avram să-i zică: Avrame, te voi binecuvânta, punct, și Avram să zică: mulțumesc frumos, de acum în fiecare zi voi avea ce să mănânc, îți voi face un nume mare, va merge întreaga lume numele Avram, cine este Avram, voi avea o familie mare și toate acestea să-l bucure pe Avram. Și într-un final Dumnezeu zice: Avrame, vreau să te responsabilizez. Motivul pentru care te binecuvintez pe tine, știți care este scopul principal, Avrame, știi care este? Pentru că vreau ca tu, după ce te voi binecuvânta, tu să fii o binecuvântare. Uitați-vă cum se încheie versetul acesta 2. Vei fi o binecuvântare. Haideți să ne uităm în dreptul nostru, ca și părinți, ca și oameni care avem un job, ca și oameni care avem abilități, care avem ceea ce numim noi binecuvântări din partea lui Dumnezeu. Nu credeți că și pe noi Dumnezeu ne responsabilizează și scopul pentru care Dumnezeu ne binecuvintează este acesta: la rândul nostru să fim și noi o binecuvântare pentru alții. Putem să spunem amin? Amin. La rândul nostru să fim o binecuvântare pentru alții. Ne dă Dumnezeu lucruri materiale și Dumnezeu în dimineața aceasta îți spune, nu este textul și nu este predica din dimineața aceasta, dar să ne ajute Dumnezeu să fim o binecuvântare, să împărțim din ceea ce avem. Poate ai abilități profesionale, poate poți să-l ajuți pe cineva cu un sfat, poate poți să dai ceva din ceea ce ai acumulat. Fii o binecuvântare și pentru cel care vrea să învețe, pentru cel care vrea să asculte ceva. Dumnezeu să ne ajute. Dar în dimineața aceasta, pentru că suntem la acest serviciu de binecuvântare și îmi place să vorbesc la astfel de evenimente despre familie și implicarea părinților în familie. Dacă ar fi să dau un titlu în dimineața aceasta și mesajul central din dimineața aceasta, l-am intitulat, sau dacă vreți, l-am conturat în jurul acestei expresii și anume: binecuvântați pentru a fi o binecuvântare. Binecuvântați pentru a fi o binecuvântare. Ne place ca Dumnezeu să ne dea copii sănătoși și spune: Dumnezeu ne-a binecuvântat cu copii. Știi care este responsabilitatea noastră mai departe? Dragi părinți care ați venit cu acești copii, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Fiți o binecuvântare în continuare pentru ei. Și în dimineața aceasta m-am gândit la vreo 5 moduri, foarte pe scurt, să le amintesc. N-am nici pe departe pretenția că le-am spus pe toate sau că acestea sunt toate. Dar există întrebarea aceasta, poate ca și părinte, pentru că mesajul nu se adresează acestor mici copii care nu mă înțeleg. Și părinților care într-adevăr au copii și vreau ca Dumnezeu să le binecuvinteze copiii. Poate te întrebi în dimineața aceasta: cum pot să fiu o binecuvântare pentru copilul meu? Pentru că îi binecuvintez în fiecare zi. În fiecare zi le spun de bine, în fiecare zi le dau cuvântul lui Dumnezeu și le vrem bine. Și noi în dimineața aceasta chiar vreau să spun cu tărie: părinți, binecuvântați-vă copiii. Dar mai mult decât lucrul acesta, părinți, haideți și eu, că mă includ că sunt părinte, să fim o binecuvântare pentru copiii noștri. M-am gândit la primul mod prin care noi putem să fim o binecuvântare pentru copiii noștri, și anume prin modul sau prin credincioșia noastră față de Dumnezeu. Doamne, ce binecuvântați sunt copiii care se nasc în familii de credincioși, puteți să spuneți amin? Nu credeți că avem un avantaj cei care ne-am născut cu o mamă care s-a rugat tot timpul pentru noi? Nu credeți că suntem binecuvântați cei care n-am avut un tată alcoolist, un tată care a dat bani pe lucruri de nimic și un tată care mereu se ruga și predica cuvântul lui Dumnezeu și era un exemplu? Suntem binecuvântați? La rândul nostru în dimineața aceasta te-ai născut într-o familie cu oameni credincioși. Vreau să vă spun căci primii misionari, sau dacă vreți, primii oameni care trebuie să spună Evanghelia copiilor, nu este păstorul, nu sunt evangeliștii din lumea aceasta. Și primii oameni care trebuie să-L predice pe Iisus Hristos copiilor, cine sunt? Este mama și este tata. De aceea în dimineața aceasta, haideți părinți să luăm responsabilitatea aceasta pe umeri și anume să fim oameni credincioși față de Dumnezeu. Știți că și prin credincioșia noastră
Prin ascultarea noastră de Dumnezeu, noi putem să aducem binecuvântare în familiile noastre? Prin ascultarea noastră de cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu se va uita cu plăcere spre familiile noastre. Dar vreau să mai spun ceva. Prin încăpățânarea noastră de a fi oameni al lui Dumnezeu, să fim credincioși. Prin ascultarea noastră față de Dumnezeu, vorbesc părinților în dimineața aceasta. Știți că putem să blocăm binecuvântările în familiile noastre? Poate te uiți în dimineața aceasta și te uiți, poate cu durere și vei spune, ce se întâmplă cu copilul meu? Oare de ce în ultimii timp nu mi-i place rugăciune? Uită-te, părinte, uită-te, tată și mamă, în viața ta de om credincios și care este relația ta cu Dumnezeu. Și vezi dacă nu este ceva de reparat. De ce în dimineața aceasta, dacă vrei să fii un om care să fie o binecuvântare pentru copilul tău, fii un om credincios față de Dumnezeu și în relația ta cu Dumnezeu. Știți ce mare impact are relația noastră și credincioșia noastră față de Dumnezeu asupra copiilor noștri? Copiii noștri au nevoie de modele în viață. Și când va ajunge la greu, știți că la un moment dat scrie despre Iov, așa avea Iov obicei să facă. Ce avea Iov obicei să facă? În fiecare dimineață, dis de dimineață, se ruga pentru copii și aducea jertfă. Poate vei ajunge un copii care mă ascultă și mă înțeleg în dimineața aceasta, la un moment dat te vei căsători și tu. Și îți vei aduce aminte de sfaturile care ți le-a dat mama. De exemplu, al tatălui tău și vei spune, a trecut și tata prin astfel de momente grele, dar tata nu-L blestema pe Dumnezeu. Tata se ruga lui Dumnezeu. A trecut și mama prin astfel de momente, dar mama a știut cum să administreze lucrurile pentru că era o mamă credincioasă. Vreți în dimineața aceasta să luăm responsabilitatea aceasta spre noi și să spunem, Doamne, vreau ca mamă și ca tată să fie o binecuvântare față de copiii mei prin faptul că sunt un om credincios și Dumnezeu să ne ajute. Un alt mod de a fi o binecuvântare pentru copiii noștri, nu doar să-i binecuvântăm, să ne spunem poezia, să le spunem așa de dimineață, Dumnezeu să te binecuvinteze și apoi toată ziua sau dacă vreți toată săptămâna nu mai știm nimic de ei. Un alt mod de a fi o binecuvântare pentru copiii noștri este acela de a fi prezent mereu în casa în care sunt copiii. Prezența noastră în casă aduce binecuvântare peste copiii noștri. Nu este menirea mea în dimineața aceasta să vă spun unde să lucrați, cât să lucrați, cât să câștigați și cât de departe să vă să aveți lucru. Nu vă spun eu, până la 5 km de acolo să nu mergeți. Dar ceva spun și nu greșesc, nu mi-e frică că greșesc în dimineața aceasta. Lipsa părinților din casă are consecințe foarte grave asupra copiilor. Și repet lucrul acesta, lipsa părinților din casă are consecințe grave asupra copiilor noștri. Un tată care probabil temporar, pentru termen scurt, ar fi spus, mă duc să câștig bani, mă duc ceva luni, ani de acasă, pentru că aici sunt avizați mai mult tații. Mă duc să câștig pentru familie și voi lipsi o perioadă de acasă. Și când vine acasă, copilul îi spune nenea, nu îi mai spune tata. Când vine acasă, relația lui s-a depărtat și nu-l mai ascultă. Și în dimineața aceasta, vreau să vă spun, este important ca părinții să fie mereu acasă cu copiii? Mi-aduc aminte de generația în care am crescut, se spunea generația crescută a copiilor cu cheia la gât. Plecau deplasați la canalul Dunărea, Marea Neagră și venea după luni de zile tata. Pleca la șantierul Moldova Nouă, undeva jos acolo, plecau prin Irak, săraci, uitați, plecau prin Iran, pentru că așa îi trimitea sistemul și după ani de zile veneau și după luni de zile. Și mai dai un sfat la acel copil pentru că el a crescut cu cheia legată la gât în loc să crească cu tata și cu mama. De ce în dimineața aceasta, dacă ești vizat de lucrul acesta, pe termen scurt pare a fi o binecuvântare, mă duc să câștig mai mult, dar gândește-te la viitorul tău și al familiei tale, dacă într-adevăr vei fi o binecuvântare în felul acesta. Un alt mod de a fi o binecuvântare pentru copii, mamă și tată, este acesta, prin prezența noastră activă în viața copiilor noștri. Nu-i totul să fii acasă, să te încui într-un birou să-ți faci problemele, nu-i totul, noi de foarte multe ori, Doamne, vino aici și ne bucurăm și îl chemăm pe Dumnezeu să fie prezent. La ce mă ajută să fie prezent Dumnezeu aici dacă Dumnezeu nu-și manifestă prezența Lui? Eu asta îmi place în casa lui Dumnezeu. Dumnezeu să-și manifeste prezența, Dumnezeu să asculte, Dumnezeu să vorbească, să nu stea așa ceva inactiv și să nu comunice cu noi. Tot la fel ca și părinți. Nu-i totul să fie acasă.
Nu-i totul doar să fii prin zonă pe acolo. Și vreau să vă spun, este atât de important și este o binecuvântare pentru copii atunci când ești activ în viața copiilor. Dacă vei fi activ ca tată și ca mamă în viața copiilor tăi, automat vei deveni prietenul copiilor tăi. Stau și mă gândesc în dimineața aceasta dacă copiii pe care ai pot să-ți spună, mamă și tată, că ești prietenul sau prietena ei. Stau și mă întreb în dimineața aceasta dacă problemele pe care le are copilul tău, tu le știi. Stau și mă întreb în dimineața aceasta dacă are curajul copilul să se apropie de tine, să-și spună cele mai grave probleme de adolescență, de copilărie prin care trec. Stau și mă întreb în dimineața aceasta pentru că copiii noștri au mari nevoi și prezența noastră activă în viața lui îl va face să se apropie de noi, să ne spună. Copiii noștri au multe nevoi, au nevoie de o farfurie cu mâncare, dar nu-i toată asta. Au nevoie de un pat pregătit cu o lenjerie curată, dar nu-i totul aceasta. Au nevoie și ei de o jucărie, de o bicicletă, au nevoie de lucruri acestea, dar au nevoie de mai mult, mult mai mult decât credem noi. Știți că copiii noștri au nevoie de sfaturi și cele mai bune sfaturi vin din inima mamei și a tatălui. Și dacă nu ne facem timp să le dăm acele sfaturi, să fim activi în viața lor, stau și mă gândesc, de la cine așteptăm să îi le dea? Ce anturaj să-i atragă ca să le dea sfaturi și să îi ducă pe calea lui Dumnezeu? Știți că copiii aceștia au nevoie de multă mângâiere? Și specialiștii o spun, și practica de pe teren. Cele mai mari mângâieri nu le dă tata, haideți să o recunoaștem, sunt în brațele mamei. Acolo sunt cele mai mari mângâieri, faceți-vă timp și mângâiați-vă copiii. Vă spun și mă fac vulnerabil în fața dumneavoastră. Zilele acestea, unul din băieții mei a făcut greșeala să vină la mine, să-mi arate umflătura de la picior, care la fotbal cineva l-a călcat pe picior și s-a umflat piciorul. Și în loc să meargă la maică, s-a venit la mine. Și i-am spus, de ce vii la mine, doar nu te-am lovit eu. În acele momente mi-a dat o lecție dură, n-am să o uit niciodată. El mă ascultă acum. S-a uitat în ochii mei și mi-a zis, tate, tu ești tatăl meu, la cine să vin? Să-i spun că mi s-a umflat piciorul. Am fost schimbul 2 săptămâna aceasta și a făcut timp, nu s-a culcat, m-a așteptat să-mi arate. Dacă pleci luni de zile de acasă, sau dacă mai mult ești acasă cu nasul între cărți și îl trimiți imediat la maică-sa, zice, du-te la maică-sa că ea poate te mângâie mai mult. Dar haideți să lăsăm brațele mamei să mângâie. Știți că copiii au nevoie de multă siguranță? Au nevoie de multă siguranță. S-ar putea cineva să îi amenințe verbal la școală. S-ar putea cineva să-i amenință pe stradă. S-ar putea să-i fie frică de cineva. Și cea mai mare siguranță a unui copil, cel puțin cât este copil, o găsește în brațele tatălui. Găsește copilul tău siguranță în brațele tale, tată? Știu că poate brațele tatălui sunt mai aspre. Poate de multe ori te uiți și zici, nu mă duc la tată că nu știu ce îmi va spune. Comportă-te cu copilul tău într-adevăr ca el să găsească siguranță în brațele tale. Este important copiii noștri să găsească aceste lucruri la noi, la părinți, și prin aceasta noi putem să fim o binecuvântare pentru ei. Dar aceasta înseamnă implicare activă. Asta înseamnă implicare activă. Știți că noi în lumea asta putem să experimentăm multe dureri. Durerea unui dinte, durerea unei despărțiri, durerea probabil a unui eșec, dar ca părinte sunt două dureri, una din cele două dureri noi trebuie să le suportăm oricum. Este durerea implicării. Știți că ce a te implica activ în ceva doare, când cei mai mulți poate își permit să facă orice, când cei mai mulți poate părinți vor așa de unii singuri, dar lasă-mă în pace că mă doare capul și tu te implici acolo și ești un om ordonat, asta doare. Dar mai mult decât atâta, știți care durere doare? Durerea regretului. Ați auzit vreodată vreun părinte care vă spune, mă doare căci nu m-am implicat? Îmi pare rău, căci când trebuia să le duc, nu l-am educat. Asta doare mai mult decât durerea implicării. Și în dimineața aceasta, tați care mă ascultați, dacă vrei să nu vă doară într-o zi și să regretați, să spunem, unde-i copilul meu? Dacă aș fi vrut și regret și plâng și îmi vine să-mi dau o păln pentru că ce n-am făcut, pentru că orice lucru trebuie făcut la vremea lui. De aceea în dimineața aceasta, haideți prin prezența noastră activă să fim o binecuvântare pentru copiii noștri. Un alt mod, cel de-al patrulea mod, cum am putea noi să fim o binecuvântare pentru copiii noștri, ascultați-mă bine acum, prin respectul și dragostea acordată soției
respectiv soțului. Copiii sunt copiile noastre, e ceva nou? Și se uită băiatul și zice, într-o zi vreau să mă căsătoresc și eu. Sunt băieți aici care vor să se însoare, sunt. Îi mai pun așa să ridice mâna câteodată. Și zice, vreau și eu un model să văd cum ar trebui să mă comport și eu. Și se uită la tatăl care nu-i dă pic de respect soției, care nu o iubește, care îi duce flori așa când alții parcă îi aduce aminte. Și el atunci zice, cel mai bun model de soț e tată, așa voi face și eu, va conveni taților în dimineața aceasta, copiii, băieții voștri, băitanii ăștia, băieții ăștia care crezi să facă ca și tine? Sau dacă ești un om care îți respecti nevasta, un om care o iubești, un om care ești un model, vei zice, fă și tu ca mine. Sunt fete în dimineața aceasta care mă ascultă și vor să se căsătorească, Dumnezeu să vă ajute. Amin. Și se uită la maică sa și zice, mama niciodată nu i-a spus tatălui că îl iubește. Când se-i dea mâncarea, a trântit-o, așa zice, ia-ți de aici și satură-te. Nici într-o zi n-am văzut așa niște relații între ei. Și zice, așa am să fac și eu cu soțul meu, v-ar conveni? Dar dacă sunt niște oameni care ne respectăm soțul, ne respectăm soția, de-aia am spus, respect și dragoste este foarte important în familie. Copiii noștri care crește și se uită la noi, putem prin felul acesta să fim o binecuvântare pentru ei? Copiii au nevoie de modele. Și așa cum se spunea, să nu le găsească prin lumea aceasta, să nu le găsească în kino, să nu le găsească în cărți, să le găsească în casa în care au crescut, în mama care le-a dat naștere și în tatăl ăla care și-a crăpat mâinile, în tatăl ăla care chiar dacă avea pălmile zgâriate și era mai aspru, când îl mângâia își dădea seama că este un om care îl iubește și găsea siguranță. Respectați-vă soțiile, iubiți-le și invers dacă vreți și copiii voștri să o facă. Dacă nu, zice, voi face exact ca tata, exact ca mama. De aceea găsim atât de multe exemple negative de familie și te uiți și te gândești. Acum, până la urmă, poți să spui fiecare cu familia lui. Putem să spunem că și mântuirea este personală, pentru că sunt oameni care au crescut în familii destrămate, în oameni care nu s-au înțeles. Dumnezeu poate, pentru că este Cel care aduce nașterea din nou. Dar n-ați vrea să-i ajutăm pe copiii noștri, să le fim de ajutor și în privința aceasta? Dumnezeu să ne binecuvinteze și în felul acesta. Și cel de-al cincilea, l-am lăsat la urmă. Pentru că noi foarte mult când este vorba de binecuvântare avem impresia că binecuvântarea se rezumă doar în cuvinte. Și ultimul, și nu că este cel mai important, dar lăsat la mai urmă pentru că credincioșia noastră ca părinți față de Dumnezeu o văd foarte importantă pentru a fi binecuvântări pentru copiii noștri. Prezența în casă, tot timpul să fim acasă, o văd importantă. Prezența noastră activă în viața copiilor. Respectul și dragostea reciprocă între soț și soție îl văd foarte important. Dar mai este cel de-al cincilea mod de a fi o binecuvântare pentru copii, și anume, folosind cuvinte de binecuvântare. Dragi părinți, folosiți doar cuvinte de binecuvântare pentru copiii voștri și nu altceva. A spart farfuria, nu-l fă altfel. Ți-a adus o notă proastă acasă, roagă-te ca următoarea dată să fie mai bună. Apreciați-vă copiii și aici iar am o problemă, iar mă fac vulnerabil. S-au întâmplat și mi-au spus toți 4 copii, tati, când am luat fiumfa, ne-ai certat, e normal. Am acceptat, am pus capul în jos. Dar am luat 2 și tu în loc să spui bravo, ai zis se putea și mai bine. Nu de mult unul din băieți spune, tati, am făcut, 100% am făcut testul. Și am zis, vezi că se poate. Și zice, tati, iar n-ai zis ce îmi plăcea. Mama a spus, bravo, tu ai zis, vezi că se poate? Știi ce mult contează cuvintele acestea pentru ei? Dau exemple din viața mea. N-aș vrea să vă răscolesc, să vă uit ce este în viața dumneavoastră, ce cuvinte folosiți. Dar sunt importante cuvintele de apreciere pentru copiii noștri? Sunt importante? Dar vreau să vă mai spun ceva și vă rog acum să mă ascultați bine. De multe ori avem impresia că când îi spui la un copil sau la un frate un cuvânt de binecuvântare, e doar să spui cuvinte. Dumneavoastră știți și eu nu vă spun ceva nou. Când eu rostesc un mesaj, bună oară în dimineața aceasta, sunt 3 elemente care s-au pus în funcțiune, care dumneavoastră să mă înțelegeți ceea ce am vrut să comunic. Și specialiștii spun că 55%
din totalitatea mesajului pe care noi vrem să-l transmitem este mesajul non-verbal. Asta este gesturile și atitudinea cu care stau în fața dumneavoastră. Știți că gestul și atitudinea cu care îi spui la un copil contează foarte mult limbajul tău trupesc și felul cum spui prin gesturi. Apoi spun specialiștii că 38% din mesaj, iară, nu vin cuvintele, este elementul paraverbal, ritmul, tonalitatea și volumul cu care îl spui. Și abia la urmă, 7% mai rămâne, este pentru ceea ce vrei să spui cuvintele. Contează atitudinea, gesturile, tonalitatea cu care ne binecuvântăm copiii. Slujba pe care o am mă ajută să-mi dau seama, de fapt, și am de-a face cu tot felul de oameni. Unii mai supărați, alții mai deschiși. Și mi s-a întâmplat să am discuții cu oameni care m-au certat și au spus tot ce le-au venit lor așa. Dar la urmă, ca să se despartă creștinești, zice Marinel, Domnul să te binecuvinteze. Primești câte un mesaj așa spre seară și te face cu ou și cu oțet, dar la urmă să se încheie frumos, zice, să ai o noapte binecuvântată. Acum vă spun în dimineața aceasta, contează binecuvântările noastre, cum le spunem și când le spunem, sau doar spunem cuvinte? Contează? Un copil de-al tău, când îi vei spune așa doar, ai făcut și tu, bravo, va conta foarte mult gestul, ritmul, tonul cu care îl vei spune, gesturile, atitudinea pe care le spui. De aceea, în dimineața aceasta, haideți să nu ne învățăm doar să spunem cuvinte și să ne învățăm să binecuvântăm pe Domnul. În dimineața aceasta se va citi din Numeri, capitolul 6, acolo unde Domnul a vorbit lui Moise și a zis, Domnul să te binecuvinteze și să te păzească. Și când veți auzi un nume de acolo, spuneți toată biserica amin, că e frumos. Dumnezeu când binecuvintează, zice că Cel binecuvintează și ceea ce El dă rămâne pentru veșnicie, lăudat să fie numele Lui. N-aș vrea să mai repet cele 5 moduri, de asta cred că le-ați reținut, prin care noi nu doar binecuvântăm copiii și prin felul noi putem să fim o binecuvântare pentru copiii noștri. N-ați vrea copiii noștri când cresc mari să spune, lucrul ăsta l-am învățat de la tata, a fost o binecuvântare. Ne lăudăm poate cu profesori de la școală și foarte bine apreciem. Am terminat liceul și școala cu mulți ani în urmă, foarte mulți ani în urmă, sunt mulți. În 88 am terminat liceul și mi-aduc aminte de profesori care și acum, cel mai mult mi-a rămas în mintea mea oameni care au vorbit frumos. Dar ce spuneți de acei profesori care el în timpul orei punea picioarele pe catedră așa și arunca așa, știți, ca să arate și el că e profesor? Ce spuneți de acei oameni în care în loc să-mi spună, nu mi-a spus niciodată pe nume și dacă luam o notă rea, mă făcea, numai el știa cum mă făcea. Mi-au rămas întipărite acele vremuri și acei oameni. Nici nu știu dacă mai trăiesc, mulți din ei au murit. Dar ce ați vrea să spună copiii voștri despre dumneavoastră? Căci într-adevăr ați fost o binecuvântare pentru ei. Și Dumnezeu să ne ajute în felul acesta. Și voi, la rândul vostru, copii, fiți o binecuvântare, pentru că sunteți binecuvântări din partea lui Dumnezeu pentru copiii noștri. Spunea fratele Poloboc, la început mergeau ei la pas cu noi, acum trebuie să mergem noi la pas cu ei. Dacă ne vom face treaba, vreau aici să aduc o completare și poate este bună. Dacă ne vom face treaba să fim o binecuvântare pentru copiii noștri, vom ajunge zile când ne vom îmbătrâni, vom ajunge zile când vom fi neputincioși și n-ați vrea copiii voștri să fie o binecuvântare pentru voi? Ce seamănă omul, aceea va și secera. Vreau să închei cum se încheie pasajul din dimineața aceasta și te rog, Sebi, pune versetul 5 și să vedeți cum se încheie de frumos. Pasajul acesta frumos din Geneza, capitolul 12, versetul 5. Au plecat în țara Canaan și au ajuns în țara Canaan. Vă place cum se încheie călătoria lui Avram spre Canaan? Uitați-vă că acolo scrie la plural. Au plecat și nu spune că a ajuns la singular. Toți câți au plecat, au ajuns. La început plecăm pe drumul acesta al căsniciei în doi. Luci și Mihaela am fost la nunta voastră, erați 2. Acum sunteți 4. 5, scuzați-mă, 5.
Flavius și Gabi am fost la nunta voastră. La voi spun bine. Ați fost 2, acum sunteți 4. Știți ce mi-ar place de toate familiile acestea 6 și nu numai? Toți care sunteți astăzi și Dumnezeu vă mai da și ajungeți în Canaanul Ceresc. E o durere pentru o familie care să zică, să se laude, să spună, mi-a dat Dumnezeu, m-a binecuvântat cu 10 copii, cu 5 și în Canaan să ajungă doar 2, ei 2 bătrâni. E durere? M-a binecuvântat Dumnezeu cu 8 copii și în Canaan să ajungă doar. Nu credeți că trebuie să luăm în serios și cuvintele acestea? Dacă Dumnezeu ne-a dat copii și sunt binecuvântări, dacă Dumnezeu ne va ajuta în continuare să mai trăim, să fim o binecuvântare pentru copiii noștri, ei să fie o binecuvântare la rândul lor pentru noi și toți care ne-am pornit spre Canaanul Ceresc să-și ajungem acolo. Și așa cum spunea omul lui Dumnezeu Moise, nici o unghie să nu rămână aici. Vreți ca să ne rugăm mai mult în privința aceasta, să ne implicăm mai mult în privința aceasta și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Și dacă totuși este subiectul de a binecuvânta, fiți binecuvântați de Domnul și fiți o binecuvântare pentru cei din jur și Dumnezeu să ne ajute. Amin. Amin. Domnul să binecuvânteze. Lăudat să fie Domnul pentru acest cuvânt. Versetul 3 din Genesa 12 spune: voi binecuvânta pe cei ce te vor binecuvânta. Chemarea noastră este să fim o binecuvântare pentru alții. Dumnezeu să ne ajute și să rostim binecuvântări. Noi am fost chemați să moștenim binecuvântarea. Dumnezeu să ne ajute. Și dacă vrem să fim oameni care să avem întotdeauna o binecuvântare pentru cei din jurul nostru, un verset mi-a venit în minte, Coloseni, capitolul 3, versetul 16. Binecuvântarea vine din inima unor oameni care au în ei, 3:16, care au în ei cuvântul lui Dumnezeu, sunt plini de cuvântul lui Dumnezeu. Coloseni 3:16. Cuvântul lui Hristos să locuiască din belșug în voi, în toată înțelepciunea. Și zic Dumnezeu să ne ajute. Și apoi uitați-vă ce spune. Învățați-vă și sfătuiți-vă unii pe alții, adică binecuvântați-vă unii pe alții. Cu cântări de laudă, cu psalmi, cu cântări de laudă, cu cântări duhovnicești, cântând lui Dumnezeu cu mulțumire în inima voastră. Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Așa să fim fiecare dintre noi. Doamne, ajută-ne! În cele ce urmează am vrea să ne rugăm pentru cei mici și să-i binecuvântăm. Și așa cum deja ați auzit, acolo unde veți auzi numele copiilor, a copilului, pentru că voi citi pentru fiecare în parte, să spunem cu toții din toată inima, amin, adică așa să fie. Și binecuvântarea aceasta să rămână peste copiii aceștia și peste casele lor, peste noi toți, amin. Vă invit să ne ridicăm înaintea lui Dumnezeu și aș invita familiile să vină aici în față cu copiii. Împreună cu ei invit frații slujitori, pe fratele Poloboc, pe fratele Mărginean, pe fratele Vasile Decebal, pe fratele Romică Ciocan, pe fratele Remețan și pe fratele Cuibus să vină aici în față. După ce voi citi cuvântul lui Dumnezeu pentru toți cei 6 copii, fiecare slujitor va înălța o rugăciune pentru copil și ne rugăm încă de pe acum. Dumnezeu să dea binecuvântare. Amin. Începem din Numeri, capitolul 6, citirea de la versetul 22 în jos. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le: așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Ionas, Petru, amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Ionas, Petru, amin.
Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Ionas Petru. Amin. Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Kevin. Amin. Domnul să facă să lumineze fața Lui peste tine și să se îndure de tine, Kevin. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Kevin. Amin. Pentru următorul. Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, David. Amin. Domnul să facă să lumineze fața Lui peste tine și să se îndure de tine, David. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, David. Amin. Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Teres. Amin. Domnul să facă să lumineze fața Lui peste tine și să se îndure de tine, Teres. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Teres. Amin. Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Lorena. Amin. Domnul să facă să lumineze fața Lui peste tine și să se îndure de tine, Lorena. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Lorena. Amin. Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Beatrice, Rebecca. Amin. Domnul să facă să lumineze fața Lui peste tine și să se îndure de tine, Beatrice, Rebecca. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Beatrice, Rebecca. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Ne rugăm pe rând prin slujitorii Domnului. Dumnezeu Tată Veșnic, Dumnezeu al lui Avram, Isaac și Iacov, în numele Domnului Iisus Hristos, iată, Doamne, stăm înaintea Ta. În brațele mele nevrednice stă această fetiță Teres. Îți mulțumesc, Doamne, că a venit în lumea noastră. Ai binecuvântat familia aceasta și Tu dăruiești ca să dăruiești binecuvântarea acestei fetițe, binecuvânt-o și lasă îndurarea Ta peste ea tot timpul vieții cât ai hotărât pe pământul acesta. Binecuvintează cu pace viața ei. Binecuvânt-o, Doamne, cu înțelepciunea care vine de sus. Fă că atunci când ea va putea să deosebească binele de rău, să aleagă binele. Când va înțelege ce înseamnă moartea și viața, să aleagă viața. Să fie o binecuvântare în casa tatălui și a mamei ei. Să fie o binecuvântare în biserica Ta. Oriunde vor păși pașii ei în lumea aceasta, Teres, să fie ocrotită de mâna Ta cea bună. Fața Ta să fie înălțată peste ea. Păzește-o de nenorocirea care bântuie ziua în amiază mare. Păzește-o de orice lucru care poate să-i aducă întinarea sufletului. Dăruiește-i putere, Doamne, ca să fie o bună creștină în casa Ta. Binecuvântă-i viitorul ei, Doamne. Dăruiește-i un viitor binecuvântat și o nădejde binecuvântată din partea Ta, Doamne. La venirea Ta, această fiică care poartă acest nume frumos, să nu lipsească alături de părinți și biserica Ta din poporul pe care îl vei duce acasă, să moștenească împărăția care a fost pregătită de la întemeierea lumii. Binecuvintează tatăl acestei fetițe, dăruiește-i binecuvântare cu sănătate în trup, binecuvântă-i munca, rodul mâinilor lui, păzește-l de nenorocire și tot ce este rău, și să poată aduce pentru casa lui hrana potrivită și binecuvântare, așa după cum am auzit din cuvânt. Ajută-l, Doamne, să fie lumină și un bun model de trăire în familie și în societate. Binecuvântă mama acestei fetițe. Dacă, Doamne, a rămas cu vreo
durere în trupul ei, în urma nașterii. Binecuvintează-o, Doamne, cu un trup sănătos, cu pace în inima ei, să fie o mamă destoinică în casa ei, în biserica Ta, să-și poată educa copiii alături de soț, să fie o bună credincioasă în adunarea Ta cea mare și astfel familia aceasta să fie familia care să ajungă acasă la finalul alergării pe pământ. Binecuvintează-o, o încredințez în brațul Tău, rămână binecuvântarea peste fetița aceasta, peste toată viața ei, peste familie și poporul Tău. În numele Domnului Iisus mă închin și îți mulțumesc. Amin. Prea bunule Părinte, iată-ne, Doamne, în ziua aceasta deosebită, stăm înaintea Ta cu această micuță Lorena și am vrea în mod deosebit Tu, Cel care ești dătătorul binecuvântărilor, Doamne, îți mulțumim în mod deosebit pentru ziua aceasta, Doamne, pe care ai adus-o ca o binecuvântare în familia lui Beni și lui Gianina, Doamne. Am vrea în mod deosebit ca Tu să fii acela, Doamne, care să-i dai o creștere normală, Doamne, acestei fetițe, Doamne. Apoi, Doamne, când ea va crește, Doamne, să o binecuvintezi, Doamne, Dumnezeule, cu înțelepciune și cu ascultare de părinții ei, Doamne. Vremurile sunt atât de critice, Doamne. Fă ca acești copii ai Tăi, Doamne, care se nasc în familiile credincioase, Doamne, să fie niște oameni aleși, Doamne, Dumnezeule, care să poată, Doamne, Dumnezeule, fi un model în viața aceasta, Doamne Dumnezeule, în lumea aceasta plină de întuneric, Doamne. Te rugăm în mod deosebit, o Doamne Dumnezeule, dacă Tu știi, Doamne, viitorul, Tu știi toate lucrurile, în ceea ce privește, Doamne Dumnezeule, creșterea ei, lasă, Doamne Dumnezeule, paza Ta, lasă îngerii Tăi, Doamne Dumnezeule, să ocrotească, Doamne, micuții bisericii Tale, Doamne, și apoi, Doamne, pentru părinții, Doamne, care au dat naștere acestei fetițe, Doamne, dă-le putere, Doamne, să rămână credincioși, să le dai înțelepciunea necesară, Doamne, în vremuri ca acestea, să poată, Doamne, să-i crească cu iubire și cu dragoste, așa cum ai arătat-o Tu față de noi. Și apoi, Doamne Dumnezeule, să-i binecuvintezi și în lucrurile materiale și Tu ai făcut-o și o vei face, Doamne, și de aceea noi îți mulțumim. Fă, Doamne Dumnezeule, ca în momentul în care ea va crește și va putea să deosebească lucrurile, Doamne, să aleagă lucrurile care privesc-o, Doamne Dumnezeule, calea neprihănirii, și apoi, Doamne Dumnezeule, să poată fi un copil care să asculte părinții, Doamne, și în urma ascultării Tu ai spus că lași binecuvântarea și vor fi și fericiți, de aceea numele Tău să fie lăudat și binecuvântat în toate. Îți mulțumim că Tu așa ne-ai învățat, Doamne, să-i aducem înaintea Ta, să rostim binecuvântarea, să punem numele Tău peste ei, Doamne, și Tu ai spus că îi vei binecuvânta. De aceea noi ne-am făcut partea, iar Tu în continuare, Doamne Dumnezeule, să fie acela care să putem, Doamne, vedea că și binecuvântările Tale, Doamne, vor veni așa după cum spune cuvântul Tău. Noi îți mulțumim în numele Domnului Iisus Hristos că ne-ai ascultat și în numele Tău să fie lăudat Tată împreună cu Domnul Iisus și cu Duhul Sfânt. Amin. Tatăl nostru, îți mulțumim pentru sărbătoarea aceasta, pentru ziua aceasta, îți mulțumim, Doamne, că Tu binecuvintezi acești copilași și ce binecuvintezi Tu rămâne binecuvântat. Doamne, te rog pentru Kevin să-i scrii numele în cartea vieții. Te rog, Doamne, dăruiește-i Tu ajutor, binecuvântare în fiecare zi pe care o va trăi pe pământul acesta. Te rog, Doamne, binecuvântă-i fiecare mădular din trupul lui, dăruiește-i o creștere armonioasă. Doamne, pun numele Tău peste el și fie ca protecția Ta să fie în fiecare zi peste el, peste casa lui. Doamne, te rog să-l binecuvintezi cu înțelepciune, dăruiește-i un dar special din partea Ta, să ducă Evanghelia
la cei care nu te cunosc. Fă o bucurie în casă, în biserică, fă o bucurie în societate. Doamne, fie numele Tău și binecuvântarea Ta peste el. Te rog, Doamne, în lumea aceasta să-l ferești de cei răi, de foc, de apă, de accidente. Fie numele Tău și binecuvântarea peste el. Te rog, Doamne, pentru fratele Ciprian să-l binecuvintezi. Fă-l un preot, Doamne, în casa lui. Dăruiește-i putere, sănătate și să muncească și să aducă cele trebuincioase pentru familie. Te rog, Doamne, ascultă-i rugăciune atunci când își va pleca genunchii să se roage pentru Kevin, pentru familia lui. Doamne, ascultă-l din cerul Tău preanalt. Te rog, Doamne, pentru sora Lorena să o binecuvintezi. Doamne, dăruiește-i ajutor și binecuvântare să-i dăruiască o educație aleasă. Fie binecuvântarea Ta peste ea. Doamne, dacă în urma sarcinii a rămas cu vreo durere, Te rog, Doamne, acum să-i dăruiești sănătate și vindecare. Doamne, dăruiește-le acest copil ca o binecuvântare în familia lor, să se bucure împreună aici pe pământ și dincolo în veșnicie. Te rog, Doamne, să binecuvintezi toți copilașii cu frică și cu o creștere frumoasă înaintea Ta, să aducă bucurie atât părinților cât și Ție și bisericii Tale. Doamne, noi îți mulțumim că Tu rămâi în continuare în familiile noastre. Lăudat, slăvit și binecuvântat fie numele Tău de acum și până în veci. Amin. Tatăl nostru din ceruri, venim înaintea Ta și îți mulțumim că în această dimineață putem veni înaintea Ta cu acești copilași. Că Te rugăm, o Doamne, ca Tu din cer să binecuvintezi această familie, familia Crețu, Doamne. Să binecuvintezi copilașul David, Doamne. Mă rog, o Doamne, să binecuvântezi pe fratele, pe cumnatul Lucian, ca Tu să lași protecția Ta și peste el ca tată, ca soț, Doamne, să fie un preot destoinic în familia lui. Mă rog, Doamne, din cer, pe sora Mihaela, ca Tu să o ajuți, Doamne, din cer, să rămână biruitoare și să lași peste viața ei protecția Ta, sprijinul Tău, ajutorul Tău, Doamne. Mă rog pentru Carina, Doamne, ca Tu să o binecuvintezi și pe ea, Doamne, pentru Diana, Doamne, ca să lași, Doamne, în protecția Ta peste întreaga familie. Dar în această clipă, Doamne, cer din partea Ta, în numele Domnului Iisus Hristos, protecția Ta și binecuvântarea Ta peste David, Doamne. Mă rog ca mâna Ta protectoare să rămână peste viața lui, Doamne. Câte zile Tu ai dăruit, Doamne, să rămână protecția Ta, călăuzirea Duhului Tău ce Sfânt peste acest copilaș, Doamne, ca Tu să-ți faci voia Ta și lucrarea Ta în dreptul lui și în dreptul familiei Crețu. Chemăm numele Tău, Doamne, această zi, ca prezența Ta să rămână, Doamne, din ceruri, în fiecare zi, în fiecare clipă, Doamne, peste acest micuț David și Tu, Doamne, din ceruri, să lași protecția Ta, ajutorul Tău, sprijinul Tău, Doamne, din ceruri, în fiecare zi, ca Tu să-l folosești, Doamne, din ceruri, această societate, ca lumina Ta să lumineze în viața lui, peste mintea lui, peste inimioara lui, Doamne, să știe că este un copil, Doamne, în ceruri, care Tu ai lăsat binecuvântarea Ta peste copilașul acesta, peste familia Crețu, peste familia adunării. Doamne, cer, Doamne, în ceruri, protecția Ta, Doamne, în ceruri, în fiecare zi. Dacă în urma nașterii, Doamne, în ceruri, mai sunt probleme, mă rog, Doamne, în ceruri, ca să Te atinge sora Mihaela. Doamne, ajută ca această familie să rămână credincioasă. Mă rog, o Doamne, ca Tu să-i folosești în lucrarea Ta, în biserica Ta, în această societate, Doamne, și lumina Ta să lumineze în continuare, în fiecare clipă, în fiecare zi în viața lor, să se știe, Doamne, că suntem copii ai Tăi, răscumpărați prin sângele Tău și îți mulțumim, Doamne, că Tu ești acela, Doamne, care binecuvintezi și ceea ce Tu binecuvintezi rămâne binecuvântat, Doamne. Astăzi slujitorii Tăi au chemat numele
Tău, dar mâinile slujitorilor să vă retrageți pe acești copilași. Dar te rugăm ca mâna Ta protectoare, mâna Ta, Doamne, din cerul, care aduce binecuvântare, care aduce călăuzire, care aduce mângâiere, să rămâne, Doamne, în fiecare familie, să rămâne peste acești copilași. Îți mulțumesc în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Dumnezeul nostru, stăm înaintea Ta și cerem binecuvântarea Ta peste Beatrice, dar în același timp ne rugăm pentru întreaga familie Recalo. Te rog pentru fratele Ion, pentru sora Rebecca, pentru celelalte 3 fetițe, te rog să le binecuvântezi, te rog pentru Elisa, pentru Amalia, pentru Flavia. Doamne Iisuse, fă Beatrice să fie înconjurată de copii și de părinți care să fie binecuvântare pentru ea. Noi ne rugăm pentru binecuvântare, o binecuvântăm în numele Tău și nu o botezăm pentru că ea nu poate fi responsabilă să intre în legământ cu Tine încă. Dar te rugăm din toată inima, cum ai spus prin cuvântul Tău, că părinții, un părinte credincios poate fi o binecuvântare nu doar pentru copii, ba mai mult pentru un soț necredincios, pentru o soție necredincioasă. Dacă așa stau lucrurile, noi credem din toată inima că ceea ce binecuvântăm în dimineața aceasta e binecuvântat. Părinții vor povesti, vor relata mai târziu cum a fost binecuvântată Beatrice în casa Ta și apoi își va aduce aminte, va trăi în virtutea acestor binecuvântări pe care le implorăm peste ea în dimineața aceasta. Te rugăm din toată inima, fiind fragilă, noi toți suntem fragili din punct de vedere fizic, din punct de vedere psihologic, mental, din punct de vedere spiritual suntem vulnerabili. Doamne, cerem puterea Ta, cerem ocrotirea Ta peste trupușorul ei, te rog să o binecuvântezi, să o ferești de boală, de accidente, de bacterii, de virus, de orice ar putea să amenințe sănătatea ei. De asemenea, te rugăm, Doamne Iisuse, să pui drag de Biblie încă din fragedă copilărie, uitându-se la părinții ei care citesc Biblia, venind în casa Ta și auzind cuvântul Tău, la școala duminicală, pune drag de cuvântul Tău în inima ei, Doamne. Doamne Iisuse, va crește în îndurarea Ta cea mare spre adolescență, te rog să o binecuvântezi într-un mediu amenințat de atâtea ideologii străine, contrare cuvântului Tău, te rog frumos să-i dai discernământ, să-i dai înțelepciune dumnezeiască. Te rog frumos să o binecuvântezi, să nu-i fie rușine de Evanghelia Ta, ci cu teamă, dar în același timp cu iubire pentru Tine, să te mărturisească la școală, apoi la liceu, poate va face facultate, te rog să-i dai multă înțelepciune dumnezeiască. Toți oamenii care sunt sănătoși sunt oameni inteligenți, dar te rog să-i dai multă înțelepciune dumnezeiască. Mai mult decât inteligența aceasta pe care Tu o dai fiecărui om, dăruiește înțelepciune dumnezeiască, să aibă sensibilitate la vocile străine, la amenințările din partea celorlalți, Doamne, iar mintea ei să fie trează, mintea ei să fie călăuzită de Duhul Sfânt. Așa te rugăm să o binecuvântezi pe Beatrice. Te rog din toată inima, așa cum ne-ai învățat în dimineața aceasta, fă-o pe Beatrice o binecuvântare pentru societatea aceasta, da, e departe, dar Tu ne-ai rostit binecuvântările acestea prin Moise, prin Aron, cu mii de ani în urmă. Așa rostim și noi binecuvântare peste Beatrice și te rugăm în anii când va fi adultă, te rog să faci să fie o binecuvântare pentru societate, dacă va întemeia o familie, să faci copiii ei să fie o binecuvântare. Așa de mult doresc și fă să nu uite părinții, să-i spună aceste binecuvântări când va crește, să o însoțească, să-și aducă aminte de ele, să vadă cum în cuvântul Tău același Dumnezeu îndurător, protector, peste care s-au rostit binecuvântări, peste copiii Tăi, peste israeliți s-au rostit asemenea binecuvântări mari. Aceleași binecuvântări le implorăm peste Beatrice, peste familia Recalo, peste toți copiii din dimineața aceasta, iar noi ne întoarcem la Tine cu multe mulțumiri, cu recunoștință mare, pentru că știm în ce Dumnezeu ne-am pus încrederea. Slavă Ție pentru toate. Amin. Tată, țin în mâinile mele această ființă mică și plăpândă, pe care Tu ai zămislit-o, ai țesut-o în chip minunat, în chip ciudat, în pântecele mamei Lui. Și te rog să pui numele Tău peste ființa aceasta, peste Ionas Petru,
Tată, ochii tăi să fie peste el zi și noapte. Bunătatea, dragostea ta să-l însoțească în fiecare zi. Aripile tale protectoare, Doamne, pune-le peste el și toată casa lui. Le-ai pus în această casă, în această familie, Doamne. Dă-le înțelepciune, pricepere, putere părinților, să-l crească, să-l învețe, să umble, să mănânce, să facă toate lucrurile, dar mai presus de toate acestea, să-l învețe cuvântul Tău. Pentru că, Doamne, cuvântul Tău este viață, cuvântul Tău este lumină pe cale, cuvântul Tău este adevăr și acestea, toate Dumnezeule veșnic îl vor duce la un bun sfârșit. Au plecat pe drumul acesta părinții cu copiii de mână, Doamne, și ajută-i să și ajungă în cerul Tău. Binecuvântă, Doamne, acest copil micuț. El este micuț acum, dar binecuvântă-l cu ocrotirea Ta. Păzește-l de uneltirile celui rău. Păzește-l, Doamne, și întărește-l, Dumnezeule veșnic. Dă-i înțelepciunea necesară. Doamne, dă-i priceperea Ta, Dumnezeule veșnic. Fă-l să fie un Petru, Doamne, un mânuitor al cuvântului Tău, unul care să ducă vestea cuvântului și a vieții veșnice celor din jur. Și eu, Doamne, fă lucrul acesta din pruncie, pentru ca să se vadă, să se cunoască, Doamne, că Tu ești Dumnezeu și nu este un altul ca Tine, Doamne, ci Tu, Domnul, lucrezi în chip minunat și deosebit. Și, Doamne, peste toți cei ce spui numele, Doamne, Dumnezeul nostru, se vede că Tu ești Domnul lor și Dumnezeul lor. Binecuvântă, Doamne, te rog, toată această casă și fii sprijinul lor și ajutorul lor, păzindu-i în toate lucrurile, păzindu-i pe calea aceasta, Dumnezeule veșnic, de uneltirile celui rău. Fii sprijinul și tăria lor, dă-le ajutor și sprijin în fiecare zi, lumină, pricepere, înțelepciune și har și tăria Ta, Doamne, Dumnezeule veșnic, să fie cu ei în fiecare zi. Toate acestea, Doamne, le-am cerut în numele Lui Iisus Hristos, Domnul, și îți mulțumesc. Amin. Domnul, haideți să rămânem așa cum suntem în această poziție. Împreună cu fratele Marinel vom înmâna certificatele de binecuvântare pentru copii, așa cum noi avem obiceiul, și după ce le vom înmâna pe fratele Ilioni Flavius, care este unul dintre părinți și diaconul bisericii noastre, vom mulțumi lui Dumnezeu pentru această zi binecuvântată. Amin. Doamne, suntem plini de recunoștință înaintea Ta, pentru că ne-ai dat harul să fim în această dimineață împreună cu copiii noștri, copiii pe care Tu ne-ai dat. Îți mulțumim că ne-ai învrednicit să fim părinți și îți mulțumim că ne-ai pus într-o comunitate în care suntem înconjurați cu dragoste. Îți mulțumim pentru familia Logos și mă rog în dimineața asta să binecuvântezi fiecare familie. Îți mulțumim, Doamne, că ne-ai înfrățit, îți mulțumim, Doamne, că ne-ai pus dragostea aceasta în inimă, îți mulțumim din inimă că ești în inimile noastre și acesta e un lucru extraordinar. Îți mulțumim și noi la rândul nostru pentru părinții pe care ne-ai dat, pentru că și ei ne-au condus și ne-au pus în cadrul, în contextul în care să auzim de Tine și iată că în dimineața asta suntem plini de bucurie pentru că ești cu noi și ești în noi, Doamne. Îți mulțumim pentru harul acesta și, Doamne, te rog în continuare, ajută-ne să fim toți credincioși, să ne împlinim chemarea și menirea pe care ne-ai dat-o aici în Austria, copiii noștri să-și împlinească chemarea, Doamne, și menirea și
Cerem în continuare, Doamne, multă putere, multă protecție, mult ajutor, o Doamne, din partea Ta, ca împreună, ca și comunitate, bărbați, femei, soți, soții, Doamne, să putem aici în Austria să arătăm că facem parte din împărăția Ta, să o ducem mai departe prin tot ceea ce avem, prin toate mijloacele pe care ni le-ai dat și să fim eficienți. Îți mulțumim, Tată, și abia așteptăm ca într-o zi toți împreună cu casele noastre, împreună cu copiii și familiile noastre, Doamne, într-adevăr, să ajungem în Canaan. Așteptăm ziua aceea frumoasă și ajută-ne ca toți să rămânem treji și să o apucăm. Amin. Amin. Vă invit să vă reașezați și familiile să ocupe loc. Dumnezeu să fie lăudat pentru această zi binecuvântată. Mulțumim mai întâi lui Dumnezeu pentru că ne-a dat sprijin și ajutor. Lăudat să fie Domnul. Mulțumim slujitorilor care au stat la dispoziția lui Dumnezeu, tuturor celor care au fost prezenți la această slujbă. Domnul să vă răsplătească osteneala. Transmitem salutul bisericii celor care ne vizitează din alte biserici, Deuteronom 13:4. Duceți acest salut tuturor fraților, surorilor și prietenilor care sunt aici. Este valabil și pentru prieteni. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. După masă, slujba va începe la orele 18, fie să fim nelipsiți la casa lui Dumnezeu și Domnul să reverse binecuvântarea Lui peste noi. Acum vă doresc o dupămasă binecuvântată sub protecția Domnului și Domnul să vă însoțească la întoarcere spre casele dumneavoastră. Amin. Adunarea este liberă.